Cer îngăduință, am o problemă de familie. Ce crulă, mă, dobitucu, nu ți-am zis să mă mai caut seara. Cum? Faci pe banii mei și pe ce? Ce ai, Amecla? Așa faci? Pe tine o să faci! Pe tine o să faci! Lumita e Onorat Popescu? Cine întreabă? Băieți, vă rog să fiți înțelegători. Ia zi, dai banul? Eu mi-aș da și sufletul, nu mai... Ce să facă măgaridul cu sufletul tău? Să ți-l pună formol? Domnule, dumitale-ți vorbesc. Te văd așa mai milos. Am pus. Nu mai vede domnul Oasi banii în veș. Eu aș putea face rost de acolo de niște oase de pterodactil. Tero ce? Dactil. Voi mă las pe mine întreba că vin spumele pe mine și vă toc fideluță. SR, mă jur pe cea mai sfânt că azi fac rost de bani. Am umblat în beton. Cu ce începem? Cu smotoceii lui Sfântul Ilie sau cu degețul lui Dracula? Kazakov? V-am încurcat cu prietenul meu Ivan din Bălți, care eu cu soră sa. Șeful, e ceva care îmi pute. La tine, la curul, pute! Hai, go, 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 go!